scris, doamne, și tu cu A. Dar mie nu-mi place să fac așa și știi că nu vreau să zic. Хорошо. Dar tu crezi că nu știu? Lasă-mă, țară cu A, Doamne. Te-ai gândit? M-am gândit, eu nu trebuie să mă gândesc, e ușor cu A. Ce, America? Australia? Nu le știam pe asta. Ajut? Era tare când puneau toți la fel, știi? Da. Se punea 5 puncte. Da, deci era enervant rău. Păi dacă altele nu... Nu jucam și cu mami, ăsta și cu fratele meu. Să ne vede acolo. Știi că am auzit de ăsta, de țămapana asta, și de seama, când auzi de ceva, mamă, e ceva împrăst. Și? Ce? Cine băte? Ei, cine băte? Mami! Nu scaună. Voi pune și linie, ai? Adică voi pune și linie, că nu știați. Și la cât când ai la scris, tu nu scrii deloc, cât e 20 de puncte, parcă? Da. Și 10 când nu e la fel. Și 10 când nu e la fel, să scrii. Da, da, da. Și când e la fel, 5. Da. Terminai și de ce e stop repede? Sau nu? Ba da, stă mamă și te enervai când termina înainte, dar și nu mai apucai să scrii, știi? Că dacă nu ai pus să scrii, așa rămâne. Și să fii la nume, știi? Și să zic că stop și să nu mai scrii, da. Nu știu la tine. De ce nu? Asta nu e răspuns. Zi, de ce te uiți? Să văd unde te uiți. De ce crezi că poți să mă uit? Păi nu știu, așteptam răspunsul de la tine. Și l-ai primit. Ei bine. Da. Care spatele? Nu țin de tine. Stai cum îi fac. Păi dar pune speră în spate, nu mai stau cu spatele lipit ăla, că e și de ce. Stai cum îi fac. Păi dar pune speră în spate, nu mai stau cu spatele lipit ăla, că e și de ce. Să ia și curentul. Deci. Hoțule! Vezi?